Bună ziua, este joi. E joi pis astăzi? Da, este. De când am venit la mire nu mai, am pierdut noțiunea timpului. Este joi, mă vedeți cu full face of make-up pentru că astăzi nu se mai merge la plajă, se merge la Sintra. S-a machiat și Mire, toată lumea s-a machiat, Mire s-a și spălat pe păr, eu am zis că e ok, că merg cu el așa. Oricum, eu am făcut aici o arsură solară de la... Nici nu știu de la ce, cred că atunci când am fost la Cabo da Roca, pentru că altfel nu-mi explic, că în rest la plajă am stat numai cu baticuți din ăsta pe cap, tocmai pentru că știam că s-ar putea să pățesc asta. Și la Cabo da Roca am avut eșarfa prinsă cumva în coc și părul prins în coc, pentru că era foarte mult vânt și mai mult... Te incomoda dacă aveai părul desprins. Și am aici, mă și doare. Am dat aseară cu tot felul, acid hialuronic, ulei de nu știu ce de la Mire. Am folosit tot ce avea Mire în baie ca să-mi treacă, dar încă mă ustură și am zis că astăzi oricum îmi pun bentiță, îmi pun, nu bentiță, baticul ăsta, eșarfa asta pe cap, tocmai ca să nu se ardă din nou, pentru că o să stăm tot la fel, cred că în soare, cât ne plimbăm pe acolo pe la Sintra, nu știu că eu n-am mai fost, Mirea mai fost, dar din câte am înțeles e de mers. Și o să îmi pun eșarfă să protejeze zona asta, deși de data asta am aplicat SPF până în perciuni, dacă mă chinuiam un pic, tădeam și pe cărare. Și acum cât timp ne-am machiat, eu m-am machiat cu voi pe stories, Mirea a pregătit aici salată de ton. Și o să tăiem și niște ouă. S-a dus cu sandvișurile noastre. Dacă nu mergem la plajă, mâncăm salată. Când mergem la plajă, mâncăm sandvișuri. Pici și tu vrei, nu o tăiată în salată. Da, și eu vreau o tăiată în salată. De ce ți-i făcut? Că nu te-am văzut, am crezut că ești dincolo. M-aș și speria. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. Vedeți oare ce de mure coapte aici? Motivul pentru care ne uităm pe pereți vi-l spun imediat. Am revenit în transmisiune directă din Sintra. Ne-a lăsat mașina la 20 de minute de obiectivul turistic, pentru că n-am mai găsit locuri de parcare și noi am sperat. Mirela aici de față a zis bună fetelor. Că data trecută când n-a zis bună fetelor. A zis că data trecută când nu. Uau, pe ziua ce casă. Aici nu aș vrea să stau, mi-ar fi frică. Ție, nu? Uite, în asta de aici. Data trecută când a fost cu fetele, când au fost fetele aici în vacanță, au prins loc de parcare undeva mai în față. Și acum da, trebuie să mergem... Da, 5 minute în plus. A, 5 minute? A, păi atunci ok. Și mai devreme zicea Mire că... Ne-am trecut pe lângă Quinta de Regaleira și zicea Mire că... Ia uite, toți turiștii ăștia îmbrăcați în tricou și în jeans și în haine de turist și uitați-vă extra, la noi. Din cap până în picioare. Exact. Ei, asta e, lasă. Și așa arată strada pe care mergem către Quinta da Regaleira. Rua Barbosa do Bocage. Bilete. Stai să vedem unde... Ah, 10 euro? 18, 64 de ani, 10 euro, da. A, uite, pis că putem să avem și cu ghid și e 18 euro. Primul lucru pe care l-am făcut a fost să ne luăm bilete și ne-au dat și o hartă
din asta, noi suntem, stai să vă arăt aici, să mă folosesc de verde. Noi suntem aici, la Entrada, și mergem pe alea asta, nu știu exact unde o să ne ducă, dar le luăm și noi așa pe ghicite. Capelă, Gruta do Labirinto, Palacio, Zigurate și unde e fântâna. Primul lucru pe care vrem să-l facem este să urcăm în turnul ăsta de aici. Dar trebuie să așteptăm să mai coboare lumea. Eu nu pot să urc aici. Haide. Nu pot. You can do it. Lasă, nu. Îmi tremură picioarele. Bine, vin și imediat. Ia uitați. Mi-e tremură picioarele. Mi-a zis că o să coboare. Eu mă știți cu înălțimile că nu sunt în stare. Hai să cobor și eu. Ia uitați, Chica's Revoluta. Așa arată și a mea din balcon, un pic mai mică. Intrăm acum în Gruta da Leda, Leda's Cave. Ah, hai că asta e super easy. Nu a fost o idee bună să luăm plasa asta cu noi, că mă izbesc de toți pereții. Am intrat aici în peștera Ledei și aici este apă, e o fântână în spate. Arată un pic horror, sincer. Mai cântă și Mirela. Și așa e plafonul. Ok, hai că am citit pe Google, trăiască Google. Leda a fost admirată de Zeus și a sedus-o în formă de lebădă. A sedus-o în formă de lebădă? Nu știu, who was seduced her in the guise of a swan. Poate a transformat-o într-o lebădă. Poate de-aia are și lacul ăsta din spate de aici. Soțul ei era Tindareus și au consumat căsătoria în timp ce ea era lebădă. A depus niște ouă și din ouăle respective a ieșit Helen of Troy. Elena din Troia și cine? Și mai cine? Restul sunt mai puțin importanți. A, restul sunt mai puțin importanți, ok. Și aici se vede o lebădă. Ea este Leda. Și aici este probabil vulturul fără o aripă. Și din peștera Ledei am ajuns la palatul principal. Leda was an Aetolian prince, o prințesă aetoliană care a devenit o regină spartană. A devenit faimoasă pentru pielea foarte frumoasă pe care avea, calbă ca zăpada, și beautiful black hair. Nu știu dacă se vede până la voi că e chiar în depărtare, undeva acolo. Este Castello dos Muros, unde Muros, mă corectează Mirela, unde noi nu o să ajungem astăzi. Noi vizităm doar Quinta da Regaleira și Pena Palace astăzi. Și ajungem aici imediat la corpul principal. Și aici e și un loc unde poți să bei ceva, să te răcorești, să iei o pauză de suc sau ceva după ce ai tot umblat pe aici. Mergem acum către fântâna inițiatică. Pe asta o vedem tot timpul pe Pinterest. Asta este coada la care trebuie să stăm ca să intrăm la fântâna inițiatică. Și am ajuns. Atât avem de coborât. Dar uitați-vă ce de oameni. Și așa se vede aici. Wow! E frumos, dar e prea aglomerat. Acum ne întrebam dacă acolo jos un bănuț sau e apă. Opa, stai că mai trebuie să facem câteva trepte. Eu mă gândeam că o să pot să fac, nu știu, poze pe aici, dar n-ai nicio șansă. E prea aglomerat. Lasă că o să mai vin aici în noiembrie, că nu mai sunt turiști. Am ajuns aici aproape de fund și nu sunt bănuți. E doar apă. Opa, trebuie să mai mergem. Stați un pic că vă arăt de jos imediat. Cum se vede în sus, de unde am venit. Sus, sus, sus. Și de aici am intrat într-o grotă, în ceva, care arată ca o grotă, cel puțin. Opa, stați că face lumea poză. Sigur o să mai vin, când nu or să mai fie la fel de mulți oameni, pis. Și unde ne duc grotele astea, pis? Afară. Ah, ok. Mă gândeam că ne duc în ceva mai. Ok, gata. Ajungem și vedem, cred că fântâna aia care curge jos. Ah, ok. Aia de acolo, nu? Pe lângă aia, care am trecut. Aia. Uite, asta seamănă cu un cap de om. Ok, am ieșit la o fântână. O cascadă, de fapt. Ce fain. Se vede și de acolo, dar nu mai știu dacă unde.
Pe aici, pis, trebuie să mergem? Oricum, eu am luat decizia să mai vin o dată. Cred că prin septembrie o să mai vin la Mire sau octombrie, nici nu știu exact. Sau noiembrie. Oricum ar fi, când nu mai este sezon turistic, voi mai veni o dată aici ca să facem niște poze drăguțe, pentru că acum chiar nu prea poți și oamenii, bine, nici nu au răbdare, nici nu e de datoria lor să aibă răbdare până la urmă, să stea după noi, dar cel mai bine e să venim când e puțin mai gol, când nu sunt turiști. Ne-am așezat aici în fața capelei, pentru că a început să picure. Și să zicem, un Doamne ajută pentru ziua de astăzi. Și să nu înceapă să plouă și să fie ceață. Noi am încercat să vizităm aici, dar e foarte aglomerat. Mirea a zis că de fiecare dată când a mers, de fiecare dată când am mers Mire la Sintra, erau foarte, foarte puțini turiști. De exemplu, ultima oară când am fost cu... Fetele? Nu. Da, inclusiv cu fetele, nu erau, nu erau atât turiști. Dar când am fost cu Robert, înaintea fetelor, era gol. Nu trebuia să stai la coadă la nimic. Da. Acum noi a trebuit să stăm la coadă și la Fântâna Inițiatică. Bine, era cumva de așteptat, că e sezon. Dar oricum ar fi, voiam să ne facem o poză, eu m-am tocărat cu plasa după mine, am o plasă acolo pe care am lăsat-o jos ca să mai filmăm așa câteva cadre. M-am cărat cu două outfituri cu gândul că o să facem o poză acolo la fântâna aceea în cerc, inițiatică, da, pe care o vedem peste tot, dar n-am nicio șansă, nu, pentru că stăteam... Efectiv, cobora un om o treaptă, trebuia să coborâm și noi. Și dacă stăteai prea mult să-ți faci poze, deja se uita lumea urât la tine. Ce se întâmplă? Ce faci? Ah, păi s-a început să picure ca lumea. Dacă plouă, nu mai putem urca la Pena Palace? Bine, putem urca, dar nu se vadă nimic. Adică asta era frumusețea castelului, să vezi palatului, să vezi, da, jurimile de sus. Noi acum mai stăm aici să ne mai vină dispoziția puțin, că ni s-au stricat toate planurile, dar plouă, zici că ninge aici. Vezi, plouă așa, e de la nord, da. Că trebuie să luăm titicarul. Titicarul! Eu nu am mers, dar le-am văzut acum. Mai avem de vizitat aici, palatul principal de la Quinta de Regareira. Cred că toată lumea s-a adunat acum acolo. Și eu cred că dacă începe să plouă... Vă arătăm un pic ce vedem de aici, de unde ne-am așezat. Și se vede că cerul e înnorat, acolo sus un nor. Nu se mai vede nici măcar cetatea de sus, de care v-am zis mai devreme. Nu se mai vede nimic, ce să mai... Acolo e ceață totală, e beznă. Intrăm aici în castel, în corpul principal, în palat, de fapt, nu în castel. Fiecare cu gândul la ce își dorește. Și acolo o să ne povestească un pic despre familie. Mirei adoră când vine aici, așa că a treia. Așa că ea a mai văzut și o să mai vină și a patra în septembrie când o să venim, ca să mergem și la Pena. Să merg acum peste septembrie. A, da, cu ai tăi, da, așa e, așa e. Palacio, intrarea este pe aici. Trebuie să urcăm scările astea. Hai să vedem, să ne ținem de fuste, de rochi, să nu călcăm pe ele și gata. Ah, ce tare e o fereastră asta aici. Îți imaginezi, Pis, cum se iubeau prinții și prințesele aici? Haideți să vă arăt cum se vede totul de aici. Vedeți cât e de frumos? Am urcat greșit? Trebuie să coborâm, adică? Încă este ceața acolo sus. Am urcat greșit, așa că vom coborâ. Până la urmă am găsit intrarea și este aici. Trebuie să vă arăt cât de frumos e mozaicul ăsta de pe jos. Wow! Și mozaicul ăsta este din 1910, scrie aici. Era la început, scria undeva că este hunt room, camera de vânătoare sau de dining, dar nu cred că e asta, sincer. Și dacă vedeți aici,
toți pereții sunt acoperiți cu lemn. Tot mai devreme scria că era o artă să acoperi pereții așa cu lemn. Uitați-vă la tavan, cât de minuțios este lucrat. Și aici, portrete făcute în lemn. Și aici e planul podelelor. Am intrat pe aici, pe unde v-am arătat. Uitați-vă ce podea superb aici, dar încă n-am ajuns. Am intrat pe aici, am intrat apoi aici și trebuie să continuăm prin palat, să vedem. Uite ce pictură frumoasă e acolo deasupra. Wow! Și ușile astea. Stilul în care este construit este stilul manuelin și neomanuelin, cu influențe baroce, renascentiste. Asta este capela pe care am văzut-o afară. Cred că am uitat să filmez capela, ne-am făcut doar poze la ea, nu? Nu, e ce curte capela. Da, știu, dar am uitat să o pun pe vlog, cred. Ei, revenim și cu capela. Momentan vedeți o machetă. Aici sunt căni de ceai cu monograma baronului de Regaleira, acolo. Și la fel și aici. O cupă. Un pocal mai degrabă. Și pocalul ăsta, vedeți că scrie acolo că e din 1879. Nu o să vă plictisesc cu detalii inutile, că oricum e foarte aglomerat aici. Voiam să vă arăt că aceasta este Vicontesa de Regaleira, prima dintre ele. A doua este cea de aici, pe care o vedeți. Și voiam să vă arăt că are și poză cu pet. O să vă arăt petul ei, cățelul ei. Ia uitați-l. Și tot așa, pe peretele acesta ne este prezentat arborele genealogic. Aceasta este The Music Room. Picturile astea sunt superbe. Camera asta era special destinată domnicelor care se strângeau aici să cânte, să brodeze, să bârfească. Pereții au fost pictați de pictorul Baeta Diaz și au fost retușați în 1949 de José Tiago Ferreira Basalisa. De aici știu, să nu credeți că din mintea mea. Uitați cum arăta în trecut. Avea acolo o canapea, o măsuță și picturile de pe pereți. Ce frumos, Pies, ia uite! Astea sunt detaliile de pe și reprezintă instrumentele muzicale. Ce frumos! Da, harpă sau ce e asta? Nu, nu, era liră, cred că. Liră, ok. Ăsta e flaut. Și vioară. A, și astea sunt detaliile de pe scaune, uite aici. Și aceasta de aici este camera unde se strângeau bărbații, fumau, bârfeau și ei la rândul lor, jucau jocuri. E decorată mult, mult mai simplu decât camera femeilor, ați văzut. Smoking room se numește. Și gata, lăsăm și palatul acesta în urmă. Să știți că noi am fost doar la etajul acesta de jos. Cred că sus nu e deschis pentru vizitat, nu am văzut niciun dormitor, nimic. Și dacă văd eu bine de aici, de jos, au pus în geam sau au tras obloanele de interior la geam, pentru că nu vezi nimic înăuntru. Bănuiesc că aveau și dormitoare, dacă aveau cameră unde fumau, cameră unde fetele brodau, cred că aveau și dormitoare. Mi-ar fi plăcut să le invadăm un pic și intimitatea, sincer, să ne lase, să ne uităm și noi la dormitoarele lor, dar ați văzut că nici de afară nu putem vedea nimic în etajele superioare. Haideți să vă arăt capela, dacă tot am ajuns aici și sunt în fața ei. Aceasta este capela și oamenii se duc acolo să vadă cum arată înăuntru. Așa arată, are vitralii pe partea aceea unde este fereastra, un altar în față, mozaic pe jos și cam asta e. Un astfel de titicar trebuia să mergem și noi la Pena Palace, dar dacă e vremea asta, nu mai are rost. Gata, ne ducem acum înspre mașină, care e oricum la vreo 15-20 de minute, trebuie să urcăm. Ce voiam să vă zic așa ca o notă de final, ținând cont că am vizitat doar Quinta de Regaleira, trebuie să vă zic că trebuie să veniți într-o zi cu soare. Asta clar, dar oricum n-aveți de unde să știți, pentru că în Lisabona era soare, cel puțin, noi când am plecat. Încă e soare? Să verificăm pe vreme, să ne uităm, dar noi nu ne-am uitat. Ne-am bazat că ne uităm pe geam și așa e în toată Portugalia. Din punct de vedere prețuri, 10 euro a fost intrarea aici, v-am arătat și la început, 18 euro cu ghid, noi nu ne-am luat ghid. De la Quinta de Regaleira, dacă vrei să te duci la Pena Palace cum voiam noi, puteam să mergem ori cu titicarul pe care vi l-am arătat, ori dacă nu mai era acolo în stație, fix la
ieșire din Quinta de Regaleira, mai era și un autocar, doar că acum fiind ora 5 deja, chiar le explica șoferul oamenilor că n-are rost să-i mai ducă pentru că durează jumătate de oră urcarea. Și oricum și de acolo mai trebuie să vizitezi și să mai urci 10 minute și atunci dacă se închide la 7 nu are rost să te mai duci la 5 până la Pena Palace. Așa că de asta ne ducem și noi acasă și sperăm ca data viitoare când venim să fie mult mai puțină lume ca să ne putem face și noi treaba, că am venit cu geanta aici de outfituri, dar n-avea rost să le facem acum. Nici nu e soare, nici nu e loc, că e prea multă lume. Am coborât de la Sintra și ia uitați, acolo e soare. De fapt, aici e soare, peste tot. Am zis să mai dăm o fugă până în Cașcaiș, dacă tot nu ne-a ieșit combinația cu Sintra și cu Pena Palace. Mai vin la Mireș, o să văd și Pena Palace, nu e nicio grabă. Bine că am văzut măcar Quinta de Regaleira. Wow, pista ce frumos e aici pe plaja asta. Este de sare ceva din mașină? Nu știu. E ceva acolo în față. Unde e? Ceva sărit, serios, a sărit ceva din mașină? Ne auzim un pic mai târziu pentru că eu am filmat între timp, am filmat pentru un proiect și acum am ajuns din nou în Cașcaiș și vreau să filmez un pic meniul ăsta pentru noi ca să văd la masă ce comand. O secundă, mă duc înapoi la masă. Și am aflat că bacalau este codfish, să știți, așa că eu o să încerc în seara asta ceva tradițional. Dacă tot am venit în Cașcaiș. Data trecută când am venit aici am mâncat indian și acum avem același vibe, doar că de data asta mâncăm tradițional. Și voiam să vă arăt un pic să vedeți prețurile așa ca idee. Aici sunt starters, aici sunt fructe de mare, aici sunt specialități, aici sunt fișulichi, peșticii, meat, eggs și paste, salate, cum le zice, garnituri și băuturi. Iar eu o să-mi iau, cred, codfish minhota style. Ne-au adus aperitive și ne-au adus aici o brânză miroase, cred că din port. Și măsline, Mirele îi place și unt, și bere, și Mirela, ui! Cred că am judecat brânza asta prea repede, că e chiar bună, sincer. Este foarte împuțită, dar la gust e bună și cu cât te apropii de ea, cu atât nu mai e împuțită. Se numește Queijo de Aceitao. Da, miroase picioare, dar are gust foarte bun, foarte bun. Și mă vedeți și pe mine, ca să vedeți ce mi-am făcut, mi-am luat sacou. M-am aprins oare la valiera, da, dar e băgată pe aici printre. Mi-am luat sacou și mi-am pus și asta pe cap și am filmat niște pantofi în seara asta, m-a ajutat Mire să filmez. Și acum am zis că dacă tot am filmat aici în port, în Cașcaiș, cel mai bine stăm și mâncăm aici, ca ultima oară când am fost. Și ne place mult! Eu mi-am luat bacalau, adică cod, cred că este și în română, și a venit cu chipsuri. Și Mireș a luat curry acolo. Brânza înfuțită e încă aici. V-am zis de dimineață pe Instagram că astăzi, 28 iulie, este ziua cea mai puternică să manifesti în univers toate dorințele tale. Și pe noi nu știm dacă ne apucă miezul nopții pe drum sau nu, așa că ne-am... Hopa! Prima manifestare n-a fost ce trebuie. Așa că ne-am... Am zis hai să scriem aici pe servețel la restaurant. Mirela și-a pregătit foaia ei. Eu mi-am pregătit pomelnicul meu. Am scris o pagină, două pagini am scris de fapt pe lung. Mirela încă scrie scrisoarea ei pentru univers. Dar nu trag cu ochiul, a mea e gata. Ia uitați aici, pe servețel. Apoi mergem să ne mai plimbăm un pic, cred că pe aici prin Cașcaiș, dar nu foarte mult timp, că eu trebuie să ajung să editez acasă. Și vreau să editez acum cât se poate și în prima parte a zilei de mâine, ca mâine să vedem ce mai facem, să ne mai ducem la plajă sau vedem noi ce mai facem. Hai, deci am plecat acum de la restaurant. Bacalau n-a fost cine știe ce, codul de fapt. A fost bun, dar a fost deep fried, prăjit așa cu ceva, ca și cum ai face pește făcut în făină sau ceva de genul ăsta. Ia uite pisa aici, party! Bă, aici uite, se bea și se... Da, suntem cu mașina. Și băiatul de la... Uite-te, vezi cum ne dăm noi de gol cu tot timpul. Băiatul de la unde am fost și am mâncat era așa de drăguț. Era din India, credem. Păi nici nu am întrebat cum îl cheamă. Ai, ce contează? Era drăguț și s-a purtat așa de frumos cu noi și ne-a plăcut de el. Așa-i, Mirela?
Ne-a plăcut, a fost foarte politicos. Da, asta ne-a plăcut, politețea. Și eu care încerc să scap din situația asta uitându-mă la păturici de plajă. Vă mai aduceți aminte din vlogul trecut de Cașcaiș? Fix aceeași... Mirela e zgribulită, tată, hai că deci, atât de mergem. Cum sclipește asta de pe cap. A, da? Serios? Mamă, e superbă! Ia întoarce-te! Wow! Sclipește așa de frumos! Da? Gorgeous! Dar întoarce camera, ce e real, dar... Uite ceva ce n-am văzut data trecută, sirena asta care are niște... Ce? A, o funie cred că e, nu? În jurul ei. A, e părul ei! O, ce fain! Asta n-am văzut data trecută când am fost. Pa, Cașcaiș, ne vedem data viitoare. Am uitat să dau rec și mai devreme v-am povestit toată întâmplarea în care suntem. Vă ziceam că sunt Cătărin, Teatru Trăndase. Da. Suntem aici într-o vreme extremă. Este o furtună de nisip. Am ieșit din casă, ne-am terminat treburile, am terminat de editat. Astăzi am stat, e ora 6 acum, când am ajuns noi la plajă. Și am venit la plaja asta unde ne-am așteptat de 5 minute pe prosop și uite așa arată înghețata asta. Așa arată și păturica noastră, plină de nisip. Și nici nu ne vine să ne dezbrăcăm. Unde mai pui loțiune solară sau ulei? Niciodată. Hai să încercăm să mă învățăm. 20 de minute am stat pe plaja asta, toate pline de nisip. Uitați-vă la păturica noastră. Bate foarte tare vântul, așa că plecăm. Degeaba am venit la plajă. Nu știu dacă se vede pe cameră, dar efectiv nisipul o să ne acopere cu totul. Dacă mai stăm 2 ore aici, o să fim îngropate.